Bună lume, bine v-am găsit la al doilea episod din Terraria. Știu că înainte n-am făcut mai mult nimica, așa că azi o să facem. O să tăiem toți copacii de pe aici, cred. Și mai întâi ne uităm în gaura asta să vedem dacă găsim un chest. Și sunt împreună cu Miță. Care l-a făcut adineauri, da. Dau un iepuraș, gata, am omorât iepurașul. Săracul iepuraș. Sunt și slime-uri. Eu știu. Tu o știi. Eu cine să știe? Se face noapte până tai o copacii ăștia. Taie iarba că nu suport iarba. Sunt tare curios să văd ce e aici. Woo! Woo! Am găsit un chest. Da, le găsești aiurea. Nu știai? Eu știam. Bă, dar vreau să aflu ce e aici. Vreau să aflu să văd dacă e ceva. Cred că aici îmi fac casă. Mordă, nu, dar nu fac aici acasă. Hai să ieșim de aici, din cocioaba asta. Ce internet, mă? Slime-ul, mati, și-a rotat tu. De ce vii după mine, slime prost? Mă moară un slime! Și-a murit. De-alea ca Minecraft, de-alea care sar. Țâș, țâș. Nu găsă sabia, băgam ești piciorul în ea de sabie. Bă, am o sabie de căca, bă, jur, bă. Să nu vă supărați dacă înjur. Mor, mor. Mor, mă. Fac torții, vreau să fac torții. Ce? Da. Asta așa aud. Eu filmez, lume. Construiesc o casă. Dar lume, să nu uitați să dați like și să vă abonați. Să știți. Da, și să vă abonați la canalul prietenul meu. O să-l las în descriere. Da, ceva de genul ce a zis el acolo. Ceva de genul ce ai zis tu acolo, da? Eu îmi fac casă. Lume, să nu vă supărați dacă episodul ăsta e cam plictisitor, dar de-abia am început. Bravo ție. Și pe ce mă, Skype. Și o să vă las și Skype-ul în descriere. Bă, ce greu să faci armele astea. Dacă îți trebuie, găsești cupru în pământ. Ce? Ho că ți-l lași pe al tău, lași pe al meu, lași contul de Skype și tot las. Am auzit. Nu știu ce fac dacă nu mă aud. Mă aud. Că știu că mă aud. Că am reglat chestiile pe acolo ca să mă aud. Nu l-ai pornit? De ce? Se aude mai bine. Foarte bine se aude, deci se aude mai bine.
Deci tot timpul ăsta tu nu filmai cu microfonul sau ce? Vezi că te auzi mai bine cu microfonul, să știi. League of Legends și ăla. Ce mai mășă? Ăla. Gata, mi-a adus aminte de el. Mie nu-mi place. Nu-mi place jocul ăla. LOL-ul măsii și alu taxul, că mie nu-mi place. Bă, lasă-mă pace, că nu jur. Vezi tu că jur? Zic eu ceva cu litere aiurea. Năracu. Bă, da, bă, că stai așa să fac o sabie. Nu fac asta să... Mă, da, am o leacă de lag aici, dar merge foarte bine. Aruncă sabia asta de lemn la gunoi. Așa. Ce? Ai jurat, am auzit. Te-am auzit? Aia. Probleme. Da. Foarte multe probleme. Bă, ai observat că vocea mea se aude mai tare decât a ta? Da. Lumea să mă scuzați că sunt un pic nebun, dar așa sunt eu. Da, în față de... Cred că o să mai filmez cu un prieten al nostru. Dar ăla n-are microfon. Acum mi-au se aminte. Da. O să se uite la noi, de... Așa. N-a fost și el în stare să se aboneze la mine. Deci... Nici tu nu te abonezi la mine. Mai taci din gură. Am pus unul! E măcar ceva. Ce? Ăla cum să descarci Minecraft. Yeah. Da, știe să descarce. Să aud eu acum pe coment. Cum descarci Terraria? Nu e chiar ușor. Așa cu talent. Aud, că nu sunt surd. Bă, nu mă mai fraieri. Serios acum, nu mă mai fraieri. Bă, Da, Vasile. Te-ai îmbătat? Vasile și trăznăile nule ale lui? Înțeles, ai nule. Se face noapte în Tirania și o să mor de frică. Că vine... Aud și dacă fruieri și dacă... Aud de toate, știi? Fluierăm și ne îmbătăm. Fluierăm și ne îmbătăm. Wow! Omor un slime, că vreau torțile lui. Așa, mersi. Așa, torții vroiam. Am aruncat torțele ca fraierul pe jos. Ce vrei, mă? Lasă-l și pe ăla. Bine, mă. Bine fac, mă. Mucălău. Nu mai am lemn destul să fac asta. Și câte minute am filmat că nu văd, nu. Da, și cred că se închide la episodul. La ora. Îmi trebuie lemn mult. Trebuie să mă duc dimineață, când se face dimineață să fac. Vă dau. Eu las și aia cu Minecraft, pagina mea de Minecraft. Aia cu Minecraft, nu știi? Și pe al meu las. Eu las toate, deci tot las. Să nu vă uitați. Să intrați pe toate paginile. Să mă adaugați prieteni, că de toate.